Le-a văzut cu sunatul pe acolo. Nu mai sunat. Să nu pierzi apelul. E unul care nu știe să ajungă, că a sunat. Unde? Tot n-a ajuns, de-aia mă gândeam că poate mai sunat. Dar și mai trebuia să-l iau pe unul și... Nu l-am găsit. Ce UCPR? Ai vrut exact să ai exact, mă cuci. Da, și mai tot pe ăla. Bă, ce bun era, bă. Foarte bun. Da, bă, a jucat cu echipa a treia. A jucat 3-3-4. Păi și-am jucat cu slăbiciuni. Dar nu mă pun cu tine, tu ai deja jucat de experiență. Păi e sunt pe cu Ia apa mai mare, nu te mă uitam. Păi și de când crezi tu am? A venit ochii. Am o greșeală, bă, ce clasă. Orele, lasă-o sânge. Ce a făcut aia? Vă spuneam să fac 6. Așa fac 6.